Hai! Vezi că cobor jos la tine. Să pun lopata în cap. Împinge tot în cap. Unde ai cu picioarele în pereți? Nu vezi cât se poate? La picamă, hop. Nu vezi? Îi băgai. La picamă. Vai de capul meu, Mihai. Vine apa, Mihai? Uite, vine de poți. De ce parte vine izvorul? Depoi să te depoi să te fac. Acum ai dat de izvor. Să văd? O împlântăm în jos. Cât mai sap de aici în jos? Nu știu, 4 metri. 3, 4, cât mă... Trebuie să mă spăl o trecă. Mulți răpalmele. Ai, ce fain iau. Bă, Mihai, bă, câți metri ai acum? Acum, 20 și 21. Mi-ai făcut semn? Păi de aici vin eu, până aici crește mâini. De aici ai dat de izvor. Până aici crește, mă bănuiesc. Poți să pui lopata să văd cum vine izvor, așa. Nu, că ruginește. Nu, hai să merg, că n-am țigări. N-ai țigări, Mihai? Nu. Bă, să-mi bagi, ce fii atent, mă. Ce? Uai, cât te ia adâncime. Da? Mare. Aici să facem o poză din fântână. Hai, facem o poză din fântână. Uite ce fain e. Poză. Asta cea mai tare amintire, bă, cu tine în fântână, știi? Cea mai tare poză din fântână. Chiar că, la 20 de metri. Ce poză să-ți fac? E negru și așa, nu te vezi. Unde te văd? Unde te ia? Tu ești ca pe cală, ia. Nu te vezi cu căciulocul ăla în cap. Nu că-ți căciulocul, nu fă cu căciulocul, n-ai voie. Ce cu căciula? Cum te faci poze cu căciulocul ăla în cap și cu geaca aia vara? O căldură afară, nu? Păi, cum? Ăla cu geacă pe el și nu mai poate cală aici. În fântână. Uitați. Mulți pereții stari. Încă, nu vezi eu. Hai de capul. Beton. Asta nu se sulpă niciodată. Gata. Am terminat cu clopotala. Gata, mâine dăm cu pompa să vină apa. Ceau, Mihai! Ceau! Ne întâlnim? Unde ne întâlnim? În gară, la Suceava. Da, bun! La următoarea fântână ne întâlnim în gară. Da. La Suceava. Mă iei de acolo, băi. Nu bine, băi. Te aștept în stație. Bun. Crește-o? Am ajuns, Mihai! Ceau!